10.000 de lei, sumă de bani pe care primăria orașului Basarabeasca era dispusă să o aloce pentru informarea localnicilor în anul 2017. Chestiunea a fost inclusă pe ordinea de zi a ședinței Consiliului Orășenesc. Chiar dacă subiectul a stârnit discuții aprinse la ședința Comisiei Bugetare, consilierii din partea PSRM au încercat să afle și mai multe detalii. BASTV lucrează, au careva tarife, există devizele de cheltuieli, pentru ce se folosesc banii. Noi apelăm la serviciile BASTV și BASFM, dar le achităm imediat după executare. Ei ne prezintă actele cu toate cheltuielile și factura. În opinia reprezentanților PSRM, suma destinată pentru informarea localnicilor este mult prea mare. Din acest motiv, ei s-au pronunțat categoric împotriva remunerării serviciilor televiziunii și ale radioului local, încercând astfel să manevreze sentimentele orășenilor prezenți la ședință. Stimați locuitori ai orașului, vă aduc la cunoștință că acești bani, 10.000 de lei, îi veți achita din propriul buzunar pentru felicitările pe care ni le adresează primarul. Dacă primarul dorește să vă felicite, atunci să o facă din contul propriu. Consiliul Raional nu oferă niciun bănuț pentru BASTV. Amintim că în 2016, după prezentarea actelor cu privire la lucrările efectuate, primăria a alocat 10.000 de lei pentru serviciile studioului BASTV. Acestea includ felicitări, anunțuri și reportaje ce țin de activitatea administrației locale. Pentru astfel de servicii și Consiliul Raional a alocat 40.000 de lei. Dacă oamenii urmăresc știrile și emisiunile noastre, ei pot să confirme faptul că la fiecare sărbătoare ei sunt felicitați de către primar și președintele raionului. Și președintele raionului niciodată nu a achitat din buzunarul lui, adică acești bani sunt prevăzuți în bugetul raionului, iar mai apoi ne sunt alocați, adică din aceleași impozite. Și la o adică pensionarii nu achită impozite. Angajata primărie Evgenia Lingurari susține că administrația orașului în fiecare an alocă bani pentru informarea locuitorilor. Aceasta a fost susținută și de către fostul primar al orașului și actualul consilier din partea PCRM Nicolae Nicolaev. Luând în considerare faptul că lucrez aici de foarte mult timp și mă ocup de contracte, întotdeauna a fost așa, chiar și în timpul lui Filipov și Dectarenco. Noi ofeream 10.000 de lei, dar ei sunt cheltuiți în baza actului de efectuare a lucrărilor. Noi avem dreptul de a controla banii care s-au cheltuit pentru fiecare ședință, să verificăm fiecare document în parte. În favoarea televiziunii locale au intervenit aleșii locali din partea altor formațiuni și locuitorii orașului prezenți la ședință. BASTV ne arată viața orașului nostru. Eu îmi văd copiii, văd ce se face la grădiniță, la biserică și ce se întâmplă în oraș, opiniile oamenilor. Toate acestea sunt difuzate de BASTV și această sumă mică de 10.000 de lei este pentru a acoperi toate aceste servicii și nu pentru felicitările de care se spune. 10.000 nu sunt bani. Volumul de lucru pe care îl îndeplinesc televiziunea și radioul local este pentru binele tuturor. Oferă servicii și pentru Consiliul Orășenesc, Consiliul Raional și pentru locuitorii orașului și ai raionului. Acestea depășesc cu mult suma de 10.000 de lei. Ați promis în timpul alegerilor că veți susține micii întreprinzători. Ei nu prezintă filmulețe sau reclame de milioane, cu ce să existe? Colectivul studioului BASTV și BASFM difuzează lunar câte 20-25 de buletine de știri, pe teme diferite și în două limbi. Doar 10% dintre acestea sunt finanțate de către administrația locală. Întreținerea studioului ne costă lunar în jur de 40-50 de mii de lei. Luând în considerare și impozitele, aceste 10.000 de lei nu ne vor ajunge nici pentru o săptămână. Majoritatea știrilor și emisiunilor noastre sunt achitate din contul propriu sau din cadrul anumitor proiecte, la care autoritățile noastre locale și plătitorii de impozite nu au nicio atribuție financiară. Pentru a afla mai multe opinii ale cetățenilor despre activitatea televiziunii și a radioului local, jurnaliștii de la BASTV au ieșit în stradă.
În opinia dumneavoastră, televiziunea și radioul local sunt necesare? Da, foarte mult, pentru că tot ce se face în Basarabeasca aflăm doar de la BAS TV. Sunt chiar necesare. Desigur, mai ales noi vârstnicii, de unde aflăm informațiile? Desigur. De a cunoaște, în primul rând, informația care este în raion. Desigur că trebuie ca să aflăm știrile și evenimentele care au loc în Basarabeasca. Da, foarte mult, pentru că aflăm foarte multe de la aceste mijloace de informare. Cum apreciați obiectivitatea știrilor și emisiunilor BAS TV? Voi arătați ceea ce în realitate se întâmplă. Voi nu le compuneți, pentru că camera arată totul. Știrile sunt foarte bune. De des ori ascult de la BAS TV radio, anume ori în mașină, ori la serviciu, când ne aflăm. Nu se spune chiar totul ce se întâmplă în oraș. Mi se pare că până acum totul a fost destul de obiectiv și adevărat. La rândul său, consilierul socialist Ghenadi Volkov consideră că televiziunea locală difuzează informații eronate despre activitatea Consiliului Orășenesc. BAS TV arată munca primarului dacă își dorește să achite el din propriul buzunar. În loc să faceți liniște și să desfășurați ședința în mod normal, acum chiar în fața camerei dumneavoastră spuneți ceea ce nu trebuie. Oamenii însă văd asta. Oamenii și-au exprimat opinia și pe marginea activității aleșilor locali din cadrul consiliilor. Ultima ședință m-a indignat foarte mult. Unii au avut o atitudine indecentă și incorrectă. Nu i-au ales oamenii, ci a fost o listă. Desigur, nu suntem prea mulțumiți. Foarte mult înseamnă studiile, cultura, ceea ce lor le lipsește. Sunt și consilieri bravo, sunt și care și mai puțin activează, lucrează, mă rog, alții încălzesc numai scaunul acolo. Și cel mai bun să unească toți și să lucreze pentru populație, fiindcă sunt aleși de popor. Cred că ei trebuie să se unească și să rezolve anume problemele orașului. Mă indignează faptul că sunt probleme care pot fi rezolvate prin consens, iar ei votează după criteriile de partid. Redactorul șef al studioului BAS TV a remarcat principiile de bază ale activității companiei de media. La noi diferite partide au fost la putere, iar telespectatorii pot să confirme faptul că noi niciodată nu ne-am coborât la nivelul ca să fim o televiziune de buzunar al vreunui partid. Cred că așa va fi și pe viitor, pentru că rezultatul principal al muncii noastre este informarea corectă, obiectivă și operativă a locuitorilor, chiar dacă nu este pe placul unora. La final, pentru a aloca 10.000 de lei în scopul informării locuitorilor, au votat 11 aleși locali. Aceștia au fost consilierii din partea formațiunilor partidului nostru, PCRM și PDM. 7 consilieri din partea PSRM au fost împotrivă, iar unul s-a abținut.